Nu, nu acum. Ai vorbit că am vorbit eu, când m-am dus acolo am vorbit. Uite, eu am vorbit. Tu spune, uite, sună tu și vorbești și mai pe el. Dar nu. Și după te dau pe tu. Nu, tu vorbești, uite. Vorbești că e... Vorbești eu primul. Vorbești tu primul, nu vorbești tu. Vorbește el, ca să vadă ce ai spus tu. Da, eu am vorbit cu el. Odată, atunci când am discutat, aici în capic, aici trebuie o femeie. Eu nu, ai văzut ca să stau, tu te gândești că fata ta poate să sta cu mine, să face casă cu mine. Că eu stai capul. Eu stai capul. Dar atunci când am discutat și m-am gândit, mă, copila mea lucră și spală curul la o căcat de bătrân și lucră la altă. La mine nu are, nu mai să sta cu mine. Dar nu să trăiești, dar vine vreme. Să trăiești, să trăiești cu mine, ca o domnă. Asta vreau, de ce merg acum? Nu mai să fie între noi. Respectul. Respectul de bărbată. Bun. Ea am respect despre femeia și să mergi înainte. Asta vreau eu. Acum vorbim, se poate, se riportă, se riportă, și la tine și la mine asta trebuie la Anelca. Asta trebuie o respect în familie. Trebuie o respect în familie. Ia vezi, e bună cafea. Da, foarte bună. Și înțelegere și comunicare. Atât. Înțelegere, comunicare. Dar nu urmecherie. Și dragoste. Eu tai capul lui. Și hai că te las acasă și eu mă duc la... Nu mă dai el să meargă la asta. Tu mie, dacă meargă la asta. Dacă îmi place de... Dar ce-i faci? Mă ascultă. Ionela. Dacă îmi place de Ionela, dacă îmi place de Ionela, de cum mă comport eu, tu nu vine să mă dai gâtă, tu vine să mă comport. O femeie, tu vine la mine să vine o femeie. Ești palat. Ești palat. Renat, ca avut eu fiecare aici, eu trecut în viață. O femeie. Și ea. O poate face dintr-un bărbat și rău. Da. Femeie te dus, femeie te bagă la noi. În momentul când ești grijesc, alapament e linică. Te bagă la 2 metri. Alapament e linică. Auzi, l-am băgat eu pe ăla în pământ. Auzi, că l-am băgat până... O femeie, cum ai zis, Guido, o femeie te ridici, te bagă și în pământ. I-am zis la voi, a fost scris. Da. N-am fost scris, dar așa a fost. Nu. Așa a fost, ca să cunosc așa a fost. Fiecare, tu, eu, fiecare, noi avem... Acum mă lăsați să vorbești. Hai, dar păi... Hai, zi! O zis Bacu, o zis Ceaușescu după ce l-a omorât, că el l-a omorât pe Gheorghe Iuter. L-a electrocutat pe scaun electric. Și atunci au zis că vine, o mers în Rusia. Tot au povestit și au spus și zice, noi avem oameni ruși, noi avem oameni de zice fie atâta. Au murit, peste 2 săptămâni vine omul și spune să scaulă din mormânt. O vin Gorbaciov în România și zice, nu chemă ce oamenii că mamă, că altul, mai dracu, cum îi dăm 2 vieți. Ce nu ce-au făcut, ce nu îi Iliescu ăsta ce-au făcut, ce nu trebuie 2 vieți, numai una. Care? Ce nu știu niște lecții de la Gheorghe să vorbesc eu. Zice, măi, eu spui treaba. Eu am om, eu învii pe Gheorghe să vie să spune. Dar dacă să vie Gheorghe să învie, într-o secundă te pușca pe tine. Aia e spus vorba. Atunci nu mă aduce în România, nu mă aduce. Ăla care învie mult, nu mă aduce, că atunci știa că era gata cu ce-au făcut. Îl murea de atunci, nu acum. Poți să suni? Hai. Poți să suni. Ia să-l suni, lasă să suni. Hai, da singur acum. Vorbiți mai încet. Ia și-a pus ochelarii ca să vorbești ochelarii. Ai greșit un număr. Am greșit un număr. Asta a greșit un număr. Am greșit un număr. Deci n-ai băgat de Nu, am făcut 8, a ieșit 0, că e sub... Băi, dar ce tare vorbești, mă?
Și ăla altul vorbește? Auzi, fii atent, eu am făcut armata. Și dacă ai făcut armată, și eu am făcut armată. Îți arăt, Avem de capitan. am țintaș de elită, locul 3 am luat. 039, 346. Da. Avem de capitan. Să-ți aduc diploma. Cine? La gunoaie? Se zicea că mereu la plop. 998. La plop diamant. E sopra. Se pronto. Nu stai să răspund. Nu dică pronto. Zic alo, lasă-mă să vorbesc românești. Spune că vrei să vorbești cu papa. Nu, bă, lasă-mă. Da, că s-a mănâncă limba. Să știi ce dată? Nu știu ce dacă ești tu. Ce? Rugmana, domnule Ionela, eu mă numesc Guido. Cred că cineva a vorbit de mine cu dumneavoastră. Papà, sì. Parliamo italiano o rumeno? Io mi descurco in lingua romana. Da un pic și în italian. Tu vorbești italiana, mă fie. Aveți egal. Eu sunt de 10 ani aici în România. Atunci m-am învățat bine limba romană. Acum sunt lângă tata dumneavoastră. Sunt de lângă aici. Am stat la masă împreună și bem un café împreună. Spune că ziua lui tată. Da, și În ziua numelui azi. și tata a fost la mine astăzi. Că ne cunoștem de mult cu verișor de Stefania. De tată, cu Stefania. Ne cunoștem de ani de zile. Oricum ne cunoștem bine, suntem prieteni buni de familie. Tu mă vorbești și italiană. Și știe, Stefania știe care e problema meu, și mă cunoște bine și am vorbit cu tatăl dumneavoastră. Atunci știe care e problema mea, că eu sunt singur, dumneavoastră mă se pare că sunteți singur, și pot... Da, singur în sens că n-aveți bărbat. Singur în sens asta, așa. Spune că am spus eu că ai copii. Nu, sunt despărțiți de 12 ani și sunt stabili în România, am rezidenți în România de 10 ani. Atunci sunt stabilit aici oricum. Și eu știați mai bine ca mine că aici în România e foarte greu să găsești o persoană serioasă. Atunci eu era aproape să plecau din România, dar dacă găsești că cu cine pot să facă viață, atunci asta vreau, asta. Dacă nu era așa, nu vorbi, Stefania nu se pagava și nici vorbi eu cu tata. Nu? Cred că nu e așa. Atunci numai trebuie să stăm mai de vorbă. Știe că din când în când vei duce să Dana, sora dumneavoastră, și eu am internet, acolo e internet și eu am internet, să putem... Spune că ai vorbit cu Dana. Putem să ne vedem pe internet și am deja vorbit cu Dana și am lăsat ID-ul meu și număr de Skype unde putem să vorbim așa, să ne vedem pe cameră. Și cu Renato să spui. Când fără formalitate, vorbim cu domnul ta, fără pe corectitudine, am vorbit cu dumneavoastră, dar bine, Ionel, atunci, când te duci tu la Dana, să putem să vorbim pe internet? Poi mâine?
Da. Domnul, dar când, în ce program te duci acolo ca putem să vorbim? Ca el știe? Am înțeles. Dar mâine este acolo, mâine te duci la Dana? Am înțeles. Atunci când putem să vorbim? Altra dată... Da. N-am înțeles. Cu tata? Vrei să vorbești? Bine, te lo passo, va bene, ok. Ciao allora, aspetta quando possiamo parlare, questo è il mio numero di telefono, tu mi puoi dare mi dai un bip e io accendo il computer, se sono a casa, o mi fai un messaggio quando sei libero, perché tutto dipende da quando sei libera tu. Allora, quando tu sei libero mi fai un messaggio, anche se me lo puoi fare prima, se tu sai prima quando vai da tua sorella Dana, allora mi fai un messaggio, dice vedi che io dalle ore 8 alle ore 8 sono da Dana, possiamo parlare, allora io accendo il computer e ti chiamo, e quando tu raggiungi a casa di Dana, accendi il computer e così possiamo parlare, ok? Va bene, ti passa papà, ok? Ciao. Ciao. Zi, sordule. Ciao. Păi doar eu tu. Martine, Gricor, cu eu, uite, masa plină cu coniac, cu vin. Și mâncare n-a fost? Mâncare a fost înainte, am fost dus de acolo prin legea, să spui, cu rozeta, a fost în câmpul sălbatic, ucrainiani acolo. Și n-am putut să mai vin acasă, că era de 1,50 m.